Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Dacă ești român, este imposibil să nu faci ciorbă sau borș cel puțin o dată pe săptămână. Așa că astăzi facem și noi un borș țărănesc zdravăn cu carne bună, multe legume și acrit cu zeamă de varză. Ca ingrediente vom avea nevoie de 1,5 kg de carne de pasăre, pui sau găină, o legătură de leuștean, 1 litru de zeamă de varză, 4 cartofi, 200 de grame de fasole verde, o rădăcină de păstârnac, 2 cepe, un ardei gras, un sfert de țelină, 2 morcovi, 300 de grame de roșii pasate și puțină sare. Vom începe această rețetă cu 4 litri de apă rece pe care i-am pus într-o oală încăpătoare. Este foarte important să aveți o oală suficient de mare în care să poată intra toate ingredientele. În apa rece vom pune carnea de pasăre cu os, avem aripi, bucăți de piept, spate și, bineînțeles, pulpe cu piele sau le puteți scoate și pielea dacă doriți. În apă va trebui să punem puțină sare, nu punem foarte multă pentru că avem zeama de varză care este destul de sărată și vom începe să fierbem carnea la foc potrivit. Când spuma a început să se formeze, o adunăm cu grijă și continuăm să fierbem și să spumăm la nevoie până când carnea este bine fiartă, iar spuma nu se mai formează la suprafață. Carnea a fiert și este aproape gata, așa că pot pune ceapa și rădăcinoasele, adică morcovul, țelina și păstârnacul. Lasă acum legumele să fiarbă pentru aproximativ 10-15 minute sau cât să fie aproape gata. Când rădăcinoasele au fiert, putem adăuga restul de ingrediente, adică fasolea verde, ardeiul și, bineînțeles, și cartofii. Las ciorba din nou să fiarbă pentru aproximativ 10 minute sau până când cartofii sunt și ei gata. Când cartofii sunt și ei gata, putem adăuga roșiile pasate și zeama de varză. Cum știm că sunt gata și cartofii, pur și simplu îi verificăm. În locul zemei de varză, bineînțeles că putem adăuga și borș. Zeama de varză am fiert-o separat și o voi adăuga treptat după gust. În funcție de zeama de varză pe care o aveți, veți pune mai multă sau mai puțină. Dacă vă mai aduceți aminte de rețeta pe care am făcut-o cu tatăl meu, cea de varză murată, aceasta este zeama de varză și este absolut perfectă, nu este nici prea acră, nici prea sărată, este minunată pentru orice fel de ciorbă. Lăsăm borșul să mai dea în 2-3 clocote și apoi este gata. Borșul țărănesc este gata și ultimul pas este verdeața, în cazul meu leuștean, însă puteți pune și pătrunjel. Și cu asta borșul este gata, am obținut o super ciorbă cu multe legume, cu carne, foarte gustoasă și minunată pentru întreaga familie. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de borș țărănesc cu carne de pasăre. Este un preparat tradițional foarte gustos, cu carne bună, multe legume și acrit cu zeamă de varză. Este genul de ciorbă care mi-aduce aminte de copilărie și mai ales de bunica. La noi în familie, această ciorbă se făcea foarte des în perioada iernii și era iubită și de către cei mari și de către cei mici. Puteți servi borșul țărănesc ca atare, dar merge la fel de bine și cu puțină smântână, ardei iute și neapărat cu multă poftă. Sper din suflet să încercați și voi rețeta și să vă placă. La revedere!